Hristos a înviat, că suntem în a doua zi de Paște. Suntem la bunica mea, la țară, și pe drumul cu aceea am văzut câteva comentarii pe YouTube, pe canalul ăsta ce mai mâncăm noi azi, dar în YouTube Studio, undeva unde nu cred, adică am văzut eu că aceste comentarii nu apar la clipuri sau pe canalul meu de YouTube, ci le văd eu în secțiunea de YouTube Studio, nu știu de ce. Cred că le simte și YouTube și nu le dă drum. Astăzi este un clip atipic, să zic, adică nu o să vă arăt ce mănânc, însă o să discut anumite chestii. Dar începem cu principalul. Deci bunica mea face cele mai bune cornulețe. Cei drept anul ăsta cred că le-a făcut cu mami, nu știu exact, mama mea a făcut astea. Dar, deci asta este tradiția de Paște, de Crăciun, bunica mea face cornulețe, iar eu nu mă pot abține. Deci în clipul ăsta, după cum ați mai văzut, eu îmi declar dependența de zahăr și de dulce. Deci clar sunt dependentă și de mâncare, că mie îmi place să mănânc. Îmi place, chiar îmi place să mănânc și mănânc cu poftă și știu asta. Însă, ce vreau să discut astăzi? Vreau să lămuresc de fapt câteva neclarități. Am primit câteva comentarii la clipul cu ce am mâncat în weekendul de Flori, când am fost la București la meci și am trecut prin Iureș și am mâncat de acolo de la tonetele respective. Referitor la cataiful cu fistic, nu era al lui Lucian, era al meu. Eu am și zis că mi-am cumpărat eu, deci era al meu, pentru că Lucian oricum nu-i plac astea. Eu sunt cu baclavalele, cu chestiile. El e pe ciocolată, lui să-i dai ciocolată sau ceva cu ciocolată. Deci nu era prăjitura lui, era prăjitura mea, nu i-am mâncat prăjitura. O ținea el în mână, dacă vedeți în clip, pentru că eu nu puteam să filmez ce mănânc și să le țin pe toate, pentru că mai aveam și adanaua și aveam și granita, iar el nu vrea să mă filmeze, nu vrea să filmeze, știți că nici nu vrea să apară de multe ori în clipuri. De aici și comentariile feitor că... referitor, cred că la clipul de acum de la Sighișoara, de când am zis că Lucian face grătarul, n-a făcut Lucian grătarul, pentru că au stat de vorbă vecinii, niște vecini care făceau grătarul, au avut mult și atunci la un moment dat l-au împărțit în două. O parte au făcut ei, o parte noi. Am pus cărbunii la comun și bărbatul respectiv care se ocupa de grătar era din Mangalia, dar stabilit la Cluj. Și atunci am intrat în vorbă, era foarte entuziasmat că noi suntem din Constanța și Lucian a stat, Lucian și eu și în fine am intrat în discuții cu el. Și deci Lucian a stat cumva la băute cu bărbatul respectiv și eu m-am ocupat de grătar, dar nu am filmat asta. Uite, pentru că pe urmă mi-am dat seama că băi, n-am filmat deloc la grătar, când am făcut grătarul, pentru că eram acolo prinsă în grătar, Rebecca era foame, am făcut pe jumate și am pus din toate, și mici și cârnați și în fine. Deci tot ce filmez eu pe canalele astea, pe ce mai mâncăm noi azi, pe Eu sunt Manuela, sunt niște părți din viața noastră. Nu mă filmez non-stop, pentru că nu pot să fac asta. De multe ori v-am zis, uit să filmez. Iar referitor la dietă, că am primit comentarii de felul ăsta, ați văzut că eu am început dieta... Da, pentru mine și ați văzut că este o dietă pentru că m-am restricționat la anumite chestii, a funcționat, dar v-am zis de când ne-am întors din Italia, m-am dat peste cap și nici n-am mai filmat și nici n-am mai zis că țin dietă. Pur și simplu, am încercat, uite acum am venit, am mâncat două cornulețe, deși n-am stat la masă, nu nimic, pur și simplu le-am mâncat. Acum e să treacă Paștele, a referitor la asta, eu o să intre un clip, am făcut cozonac și vreau să mai fac o prăjitură. Pentru că mai aveam niște arbușuri. Și Lucian a zis, nu mai face prăjitura acum, fă o altă dată. Mă doare mâna. Și nu am mai făcut prăjitura, am băgat arbușurile în congelator și nu am mai făcut prăjitură, pentru că știam că o să mâncăm. Mâncăm și aici, n-am fost la Nașa, că Nașa ne rupea cu prăjituri. Da, anul ăsta n-am fost la Naș. Așa. Deci cumva ne-am mai limitat, dar eu nu rezist. Deci nu rezist la dulce deloc. Mai ales să le și văd, nu pot. Ca să continui video, am ieșit afară, pentru că în casă este gălăgie, suntem mai mulți și am zis hai să-l termin, că astăzi mi-au venit așa gândurile. Referitor la canalul ăsta, ce mai mâncăm noi azi, știți că așa se numește, ce mai mâncăm noi azi, și am ales
să arătăm ce mănânc sau ce mâncăm, dar în principiu ce mănânc eu. În plus de asta, canalul a început cu clipuri despre cumpărături pe care le-am montat pe Eu sunt Manuela, cei care sunt mai vechi știți asta. Și a rămas aici în continuare ce mai mâncăm noi azi, practic ce mâncăm noi în viața de zi cu zi. Acum, pe unii interesează, pe unii nu, practic despre asta este canalul ăsta, ce mâncăm noi. Ce mâncăm noi, ce mănânc eu. Acum sunt în perioada în care mănânc chiar haotic. Pentru cei care mi-ați blamat dieta, cum să zic, este dieta mea, eu v-am mai zis, nu este dietă restricționată sau cum vreți voi să ziceți, în vedere că eu am plecat de la obiceiul de a mânca noaptea și am ajuns să am perioade de 4 ore, 3-4 ore pe timpul zilei în care nu mănânc și seara să rămân deloc. Despre asta a fost practic dieta pe care mulți dintre voi ați blamat-o. Și iată că v-am zis, de când am venit din Italia, nu am mai ținut cont de nimic, chiar am mâncat și seara și necontrolat. Pentru că asta este o problemă a mea pe care trebuie să o țin sub control, plus dependența asta de zahăr. Aici trebuie să scap de ea și probabil că trebuie să scap de ea nemai mâncând deloc zahăr. Bun, la capitolul mișcare stau destul de bine, pentru că mie îmi place să fac mișcare și am mai zis eu și un clip, dar încă n-a intrat cel de la Sighișoara. Așa cum mă vedeți voi și cum mă jigniți unii, ca să zic așa, jigniți felul meu de a arăta. Eu nu mă dau un lături de la nimic. Fac și 22.000 de pași și 30.000 dacă e nevoie, urc scările, am fost la Florența, cred, da. La Florența am urcat 400 de trepte, așa, cu obezitatea mea. Adică, la capitolul ăsta stau bine. Nu mă dau în lături de la nimic, chiar dacă mă doare și piciorul sau mai mă doare spatele, dar în general piciorul mă doare când și când. Dar la partea asta cu mâncarea mi-este greu. Și vreau să reușesc. Și o să reușesc. Doar că îmi trebuie perseverență. Da. Astăzi a fost iar o zi de asta plină cu mâncare, dar am mâncat friptură și cornulețe, friptură cu salată, multă salată, și o să o trecem iar pe salate de mâine și aș vrea să intru într-un ritm ăsta iar să filmez. Filmez mai mult pentru mine, cred că am stat și m-am gândit, pentru ce filmez până la urmă, știți? Dar filmez pentru mine, pentru a mă ambiționa și pentru a îi încuraja și pe alții. Și o să reușesc, pentru că vreau. Da, și, da. Acum, asta ca să vă fac așa un mic update la pauza asta care a fost pe canal și la faptul că, da, acum sunt într-o perioadă în care nu am nicio restricție. Asta vreau să subliniez, pentru că am primit comentarii că ce fel de dietă ții tu, că nu știu ce, că asta nu-i dietă, că, în fine. Oricum, tot timpul va fi cineva care va fi nemulțumit de viața mea sau altora. Așa că nu, să zic, nu mă deranjează foarte tare comentariile astea, pentru că ei nu mă cunosc, nu sunteți 24 în 24 cu mine și ar fi interesant ca toți cei care considerați ciudate clipurile astea despre mâncare, să vă filmați și voi în fiecare zi. Să vezi să vedeți ce mâncați și cât mâncați. Așa, pentru voi. Da, ce te-a fiind zise, o aud pe Iris, nu știu dacă se aude, că e puțin mărâită. Și să vedem dacă mai stăm, că este 3:30. Să mai stăm puțin pe aici și apoi aș vrea să, dacă vor și ei, să facem o plimbare pe faleză. Să facem mișcare. V-am pupat, aveți grijă de voi și ne vedem. Zi frumoasă să aveți!